Eu sunt Bosa, așa cum mă știe lumea, și mă bucur să fiu azi în fața dumneavoastră. Pentru asta mulțumesc doamnei profesor Ziman, care m-a invitat să vă spun povestea mea. Suntem destul de apropiați ca și generație și sunteți în perioada în care lumea spune că trebuie să vă faceți un viitor. Eu, ca să realizez chestia asta, m-am ținut foarte puternic de o convingere de care și acum mă țin, și anume, fă ceea ce îți place. În liceu, când am intrat, părinții mei se gândeau că o să devin un medic de succes. Dar se pare că nu prea am reușit, pentru că nu a fost drumul meu, nu mi-a plăcut mie așa de mult medicina, pentru că în momentul de față, dacă sunt pus într-o sală cu doctor și ei încep să vorbească, s-ar putea să mi se facă rău. Deci nicio șansă să intru într-o operație sau ceva de genul. Dar, în timpul liceului, îmi plăceau foarte mult jocurile pe calculator. Ceea ce cred că este o pasiune în rândul tinerilor de astăzi. Doar că am reușit să o folosesc în avantajul meu. Mă jucam foarte mult online și acum la jocurile online îți dorești să devii foarte bun prin diferite moduri. Iar unul dintre acele moduri e hacking-ul, cum s-ar numi. Păi, hack-urile astea ori le downloadezi, ori le faci. În perioada aceea încercam și eu să downloadez un hack, să văd cum merge treaba, să mă joc. Dar luam virus sau unele sunt pe bani și nu puteam să bag bani în jocuri. Este chestia asta pe care o aveam la perioada respectivă și atunci am zis, de ce nu pot să fac eu chestia asta? De ce nu aș putea să fac ceea ce alți oameni au făcut? Și astfel am început să caut pe internet, pe Google, pentru că Google este biblioteca lumii în zilele noastre, și să învăț despre programare, să învăț primul meu limbaj de programare, și anume C-ul, și să încerc să urmez pe alții cum fac programel, pas cu pas, chit că nu înțelegeam ce fac, dar îmi plăcea. Ulterior, făcând treaba asta, am mers la facultate, la Timișoara, la Politehnică, la secția de calculatoare și tehnologia informației în engleză, unde am absolvit acum 2 ani, iar în momentul de față sunt student la master pe domeniul de machine learning. În momentul acela, când am mers la facultate, nu mă gândeam că vreau să mă angajez. Mă gândeam doar că vreau să învăț ceea ce îmi place și să continui să fac ceea ce îmi place. Dar într-o zi, mergând la cămin, din întâmplare am primit un mesaj care zicea: Hei, Bosa, nu ești curios să te angajezi? Eu numai ce terminasem anul 1, începeam anul 2 de facultate și eram ceva de genul: e bine, dar numai ce am terminat un an de facultate, nu cred că sunt potrivit eu pentru un job. Nu am destule cunoștințe. Acel moment, totuși, a fost o oportunitate pentru mine, pentru că în momentul acela, fata respectivă mi-a spus ce e de pierdut. Și într-adevăr, așa a fost, ce am de pierdut. Am luat decizia să merg la interviu și, spre surprinderea mea, eram foarte emoționat acolo. A fost un interviu bun, am reușit să mă angajez. În momentul de față încă lucrez la Hela, unde m-am angajat. Am deja 4 ani. Am început ca și software developer, în momentul de față software architect. Și mai mult decât atât, încerc în continuare să urmez să fac ceea ce îmi place, dar să nu mă las plafonat, cum s-ar zice,
pentru că sunt obișnuit cu o chestie și încerc să ies din rutină. Împreună cu 4 băieți foarte faini pe care i-am întâlnit la facultate, încercăm să deschidem un business în domeniul web, tot pe IT. Astfel, chestia asta este o nouă provocare pentru noi. Și mai mult decât atât, vreau să vă spun o poveste foarte mișto cu treaba asta. Fă ceea ce îți place. Pentru că mi-a plăcut programarea și am făcut chestia asta, am avut și satisfacții foarte mișto. De exemplu, la un an după ce m-am angajat, m-am trezit că vine șeful meu la mine și îmi zice: trebuie să pleci în Germania. M-am uitat la el: de ce? Avem o problemă pe un senzor, nu se știe, trebuie să investighez. În momentul ăla, vă dați seama, abia aveam un an de experiență, nu știam ce înseamnă să te vezi cu un client, ce înseamnă să interacționezi cu un client. Eu eram doar cel care scrie în spatele ecranului codul pentru senzorul lui ca să meargă. M-am dus acolo, am ajuns în Germania la Mercedes, am avut ocazia să lucrez pe mașină, și anume nu doar să stau în spatele laptopului, ci să mă duc în mașină cu laptopul acolo și să mă conectez la sistemele din mașină, astfel încât să văd cum funcționează în spate ceea ce vede mașina în spate, ceea ce nu vedem noi. Și chiar dacă nu știam dacă reușesc eu să rezolv problema sau nu, căutând așa din aproape în aproape și având încredere că fac ceea ce știu, ceea ce îmi place, am reușit să rezolv problema și am avut o satisfacție impresionantă când am mers în fața lor și le-am prezentat care este problema și care este soluția, iar oamenii au fost fericiți că situația s-a rezolvat. De aceea vă spun două chestii. 1. Faceți ceea ce vă place și mereu să faceți ceea ce vă place, pentru că ăsta este un lucru care te duce spre succes. Și a doua chestie, să aveți mereu curaj să luați decizii la oportunități. Să nu vă fie frică de necunoscut, să nu vă fie frică că nu știți ceea ce trebuie să faceți. Nimeni nu s-a născut învățat. Sunt chestii în fața cărora ești pus și trebuie să știi cum să le manage. Cât am avut de zis, vă mulțumesc! Dacă ai putea să dai unui elev de liceu doar un singur sfat despre viață, care ar fi acela? Acela ar fi simplu. Fă ceea ce îți place, fără să-ți fie frică, nu te uita înapoi, greșești, nu greșești, încearcă. Ne întoarcem la medicină.